Ca să vezi și tu acum, ca să nu zici că doctorul ăla m-a mințit, ea acum Maia a început să mănânce. Uite. Uite, vezi? Uite, și alege ce îi place de acolo și papă. Uite, vezi? A început să mănânce. Ce credeai? Uite, s-a și jucat. Uite. Deci mâine nu mai duc la control, că o duc degeaba. Nu-i mai dai nici cu seringa. Mă lăsăm în seara asta aici, îi lăsăm mâncare tot. Uite, vezi? Gata.